Salut! După cum v-am spus, vom face mai multe filmulețe. Salut, eu sunt Alex. Primul meu abonat. Așa, și vărul lui însuși. Da. Și vom încerca să facem o casă. Amândoi? E de la mine sau e? De la mine. Facem amândoi o casă împreună? Ori e de la mine, ori e de la tine. Când pui cubul, rămâne... Adică, Pune un cub. Rămâne lipit de tine, adică nu ți corect în mână. n-ai nimic. Parcă l-ai ține în buzunar. Parcă scap și cheile alea lipite de buzunar. Aici. Asta e scara casei? Nu. Ceva din trecerea cu bărciu. Pe bune? Da. Tu du-te mai încolo și fac casă. Nu mă, pun bărci. Știi, tu sapă dacă vrei. Să-mi duc Adam. Eu fac un teren de fotbal. Dar nu aici unde am eu. O să-mi pun și eu. Puțin mai departe. Mai departe. Puțin mai departe, mai departe. Și sper să vă placă videoclipul. Am sper, nu m-am jurat. Ce ai făcut mai aici, scris? Eu n-am duc Adam. Mă. Și sper să nu mă jurați să dați un like videoclipului, puteți să vă și abonați, mai ați ajutat foarte mult. Noile opțiuni. Dacă nu, scuze pentru că v-am pierdut timp. Faptii și Noi suntem fani mari a lui Rafael și X-Lader. Sunt niște youtuber buni, niște buni jucători de Minecraft. Și na, Da, nu e bun jucător de Minecraft. bă, da. Ei sunt buni jucători de gaming, nu de Minecraft. Joacă și bine Minecraft. Adică, nu de survival normal. Pentru că ei mai mult să joacă... Nu contează, tot bun sunt. Sunt buni. Stai, mai pus și numele lui. Dacă nu crezi în el, ești bun. Nu. Să spună fan? Nu. Am cine mama, da. Îți place poarta lui Duca, da? Mă. După ce faci terenul, vii să mă ajuți? Nu. Zis așa pe față. Deci ce copilul rău e? Mai și primul meu abonat. Și primul like a fost de la mine. Mă. Lumea. Și sperăm să vă placă. Dacă o să găsim sigur vom face și gaming-ul. Dacă vreți să facem, să ne dați, adică, să explic mai clar, ne lăsați în comentarii, mape, chestii, tot ce vreți. Link-uri și dacă vreți puteți să ne ziceți provocări, le vom face. Provocări, să ne lăsați mape, jocuri cu ce vreți să jucăm. Da, să meargă, să filmăm. Da. Și să vă reamintim, noi filmăm pe telefon cu un program. Deci, X-mod. vedeți Și dacă puteți, să ne dați un program care să putem să filmăm mai bine. pe telefon. Da. Nu ne dați orice joc, adică să ne dați, de exemplu, World of Tanks, pentru că nu putem juca. Nu poate colegul meu. Cum joci World of Tanks pe telefon? Bă, merge. Ani. Mi s-a făcut aia electricitorii amândouă de ceas. Da, că le-ai făcut și face din nou. Lasă-mă că facem filmări și da. Vedeți ce colegă e mesaj, nu mă zice să fac supuri și cine. Da, mă vorbesc la tine că mă șmeche. Și scuzați-mă că repet, dar dacă știți un program mai șmecher care putem să facem filmulețe, vă rog frumos să ne lăsați un link sau să ne spuneți. În unele episoade o să facem filmulețe și cu... Noi însăși, ori cu jocuri, chestii, Da. gaming-uri. Și vor mai apărea încă, o să mai fie mai multe persoane. Nu sunt întârziem cu filmulețe, pentru că n-avem ce să facem în vacanță. Ce? Am zis, nu sunt întârziem cu filmulețele, că n-avem ce facem în vacanță. Dacă va începe școala, o să facem un filmuleț, două. Pe zi. Da. Vom încerca? Cel puțin colegul meu, că eu pot să fac, nu e problemă. Școala.
Da, cum v-a zis, vă rugăm să ne lăsați Și- un link în descriere sau o adresă de e-mail, cum ar veni, numele, aplicația cu care putem să filmăm. Mai bine jocuri. Și vă rog să vă abonați, link-uri, Și să ne lăsați, introducerile, să ne lăsați în descriere jocuri, chestii ce vreți să facem. provocări, Dar niciun întrebări, provocări. Niciun joc de la 10.000 de gigabyte pe telefon. Eu aș putea, dar colegul meu e o problemă. Sau jocuri cracate. Sau jocuri care nu-i meu, prietenului meu. Pe scurt. Nu, Cum sau- ar fi Marvel of Contest Champion. Eu mai mă joc așa, cred că o să fac și câteva filmulețe dacă o să-i meargă prietenului meu. Că mi-e urât să fac singur și aș putea să mă joc eu și... Când ne dau jocurile, să nu ne dau cine știe ce jocuri de cracate sau nasoare. Înainte să-mi... Da, cum ar veni English Shark. Ar merge, da. Să nu-mi dați orice fel de joc, că n-am chef să stric telefonul. Da, să nu uitați prietenul meu că e frică că își strică telefonul, dar mie puteți să-mi dați, o să mă joc. În afară de World of Tanks, că trebuie să stai cu un joc și îmi place, ca să pot să-l iau. Mă mișc bine, uite-te la mine. Colegul? Poți să Mă vii să mă mișc ajut? în poartă. Colegul? Ia, zi. Rafael, poți să mă ajut? Nu-mi zice Rafael, că nu știu Rafael. Nu contează. Gol, Steaua. Steaua a dat, nu, Am o întrebare. Arunci cu bulgari? nu. Steaua a dat gol lui Dinamo, dar vrei să ghici cum? Te ghicești. L-a luat pe Pintelie în brațe și l-a aruncat în parc. Cine? Hulk? Nu. Rădori. Dacă e după acest joc, să mă joc Marvel. Și să mă ajute și prietenul meu. Ok? Eli? Ok? Da. N-a scris nimic pe chat? Cine? N-a scris nimic pe chat cineva. Nu, adică cineva în jocul. Era fără join the game. Nu? Nu, altceva. Încă de pe lume. În voi. Gata, am scris eu. Să nu te simți singur. Scrie în engleză. Tăcere. Și după cum v-am spus iar, vă rog să-mi dați de data să pot să filmez mai bun, că mă cam deranjează punctul ăsta. Te cupează și tu primul ăsta rând. Cupează? Nici mă la de ce? Am făcut una cu prezentă. Se distrugi primul rând, știi? E bine așa? Nu mă, Eli, N-ascund. cum fac eu? Tata. Ai murit. Nu, am murit. De ce ești omă? Te voi spune lui Rafael. Stau și mă uit la tine. A, zici mă, am deschis vaca aia. Ai crezut? Ce urât. Prietenul meu se puțin cam nab. Cum îi spune și mai în fiecare zi. Sper, Doamne, să rămână în voi. Eliule? Eu pot să joc și așa. Vreau să-i văd terenul, Eli. Mai, hai să începem de la capăt, de vrei să-și mare. Hai, hai, hai.